spectatori, privind situația dramatică și disperată dintre Ucraina, Rusia și România, forțele speciale române fac apel către cel mai experimentat pilot, Nicata Ionuț. Acum să facem cunoștință. Eu sunt capitanul Burci, am o culă de 1 metru și o să vă cam fu pe toți. Și acum, dragi spectatori, vom privi în exclusivitate zborul acestui tânăr, curajos și căcăcios, nici nu știu cum să-i spun, cel mai experimentat pilot al României și baza și încrederea României, ultima speranță a României. În exclusivitate pentru dumneavoastră, doamnelor și domnilor. Aici turnul de control, elicopter 01, divizia Soimii Patriei. Cer aprobarea turnului de control pentru decolare. Turn de control numărul 1. Soimii Patriei, aveți cerțenin. Recepționat.